Saltare. Nu, stai, diamantul! Nu! Diamant! Nu! Poate apuc. Nu, diamant! Cum poți să faci chestia asta? Nu! Bine, ok. Salutare! Asta este un mic anunț. Acesta este un nou coechipier care momentan n-are micro... nu mai! Gata! Stai! Gata! Care momentan nu are microfon, dar nu e nicio problemă. O să mai jucăm cu el și el este adminul serverului pe care o să jucăm. Dacă tot sunt aici, ia să-ți fac puțină reclamă. O să las... Nu. Las. Renunț. O să vă las un dat de contact. O să-mi spune el ce dat de contact poți să vă las. Și se pricepe foarte bine să facă servere și din astea. Din astea. Da. Da. Și dacă el vrea să... Da. Gata! Stai, nu! Stai că le-am. Uite și casa aici. Dar făceam niște fier. Aoleu. Aoleu. E undeva pe aici. Are poțiune de invizibilitate. M-ai speriat. Are și poțiune de invizibilitate. Da. E pe creativ, că e adminul doar. Aici am pus. Să fac fierul ăsta. Da. Și am găsit 5 diamante în mină. Pam. Da. Și... Deci s-ar putea să jucăm și cu noul nostru coechipier. Și... Astăzi nu o să mai postăm nimic, deoarece colegii mei sunt plecați și Dacă este, mai continui acum puțin împreună cu o video game. Da. Așa. Like, ia auziți. That's like. Și ia vedem casă imediat. El este cel care a făcut acest server pentru mine și coechipierii mei și el, pentru mine și echipa, Să-mi spuneți un nume care să-l facem. Echipa misterelor. Nu mai știu. Și de ce m-a chemat soare? Stai că mai am puțin. Da, e foarte lungă. Ok, începe. Încoace. Da, încoace. Așa, stai cu mine acum. Ia. Sper că n-ai dat foc la casă, te rog. E făcută de mine. Ce bine. Da, ok, sunt în casă. De ce mă atacă? Băi! Cred că sunt mort. Nu, repede, mai puțin. Hai că asta a fost tare. Uite cum. Hai că asta a fost chiar tare. Închid-o ce să... Dar ăla erai tu sau ce naiba? Am văzut decât un cap care mi-a dat foc. Adică a fost așa... Stai! Tu ești invizibil. Cu o sabie! Ai o sabie! Nu, gata, nu mai am viață, te rog eu. Nu mi-am decât jumătate de inimă, pe bune. Lasă-mă măcar să pun astea în chest. Dacă vrei să mă omori. Stai așa că am găsit eu diamante. Stai! Nu! Look! Este invizibil.
Da, ai dreptate, n-am pierdut nimic. Trebuie să-mi fac o sabie. Că asta este momentan cel mai important. Gabi, nu te rog, la serverul ăsta ai băgat loc? Adică să nu poate să umble și altcineva în chestul meu? Dacă poți să bagi, ca să nu-mi ia ăștia diamantele, că sigur o să mi le ia Paul sau pe cineva, da. Așa că... ok. Am făcut 2 săbi de diamant și o lopată de diamant, că stea să trebuiască. Și... Doamne, mă speriu. Fă-te și tu înapoi vizibil ca să le arăt caracterul tău. Da, el e adminul, nu pot să-i fac nimic. Așa. El este o video game. O să... nu te rog, gata, stai! O să facem episoade și cu el. Și aici o să dăm eu. Repet. Paul și Andrei. Da. O video game este Gabi. Scuze, gata, stai. Să prezint și casa. Că bun, uite aici. Ăsta e coșul de gunoi. Da, lavă. Pus de el. Și casa... Aoleu, ce-i cu copa... Tu l-ai pus. Nu! Te rog! Nu diamantele! Te rog! Uitați-vă pe ce cânt! Da! Nu! Da! Nu! Gata, te rog eu! Dă-le bine, ia! Na! Gata, astea sunt toate, nu mai am... Dar de ce ai pus copacul ăsta aici? Așa. Măcar e lemn. Diamant. Stai aici, nu... Ai, bă! Pui și mai multe. Ne dai bine, măcar e lemn. Și normal că nu o să jucăm pe creativ, nu o să jucăm așa. Când o să facem episoade. Când o să filmăm pe serverul ăsta. Și îi mulțumim foarte mult lui Video Game că ne-a făcut serverul. E un coleg, o să-l întreb dacă vrea să... Nu știu, să ceva. Da, să ceva. Vrei să ceva? Nu știu ce. Da, ceva, nu știu ce. Pompariu că Paul o să le ia pe toate, nu contează. Așa, unde ești? Acolo. Nu, te rog, eu nu mai am ca diamante în lavă. Faci risipă. Chiar dacă tu ai o grămadă. Uite ce frumos e. Nu, te rog. Nu, diamantele. Nu, am cat un stec întreg. Mă arunc după ele, gata, nu mai... Gata, nu, stai că stau. Gata, nu, că stau. Așa. Și... Da, dă și mă poțiune. Nu, te rog eu, nu fă un Ender Dragon. Te rog eu să nu spawnezi unul. Te rog. Sau să nu faci un boss. Ce nebun. Sau să nu faci un winter. Știi cum se face? Da, poate că știi. Normal. Da. Te rog să nu faci unul că ne distruge tot pe aici. Nu e bine. Uite, tu ești aici acum. Te văd.